Mamă, cum se vede! Sunt wow! Sunt wow! Salutare călătorilor în basket! Salutare, salutare! Acesta este primul nostru vlog. Suntem super entuziasmați. 1, cum spunea și Laura, e primul nostru vlog. Și 2, Am venit aici într-un loc foarte frumos. Suntem la Fundata, comuna care se spune că are cel mai curat aer din țară. Vrem să vă arătăm puțin și drumul, vrem să vă arătăm și împrejurimile, pentru că este un mic colț de rai. Dacă vă arată Ștefan, colegul nostru, e foarte mișto aici, e practic un colț de rai, așa cum m-am obișnuit. Astăzi mergem într-un loc foarte tare. O să ajungem cam în cât? Aproximativ 40 de minute. Cam așa. Noi am luat-o pe jos, am lăsat mașina efectiv în sat și de acolo câți kilometri sunt? Sunt cam 2 km jumătate. S-ar putea să se face mai repede. Da. Drumul este destul de rău, dar se poate ajunge și cu mașina, adică să nu vă faceți griji. Noi am vrut să mergem pe jos ca să vă arătăm puțin peisajul. Și să ne bucurăm de o drumeție. Natură, pentru că este soare, este tare frumos afară. Azi nu avem basket, avem bocanci, pentru că e frumos, dar e și puțin noroi. Dar așa e la munte. Și sincer, ne place foarte tare aici. De ce? Ia uitați-vă puțin în jur cum e natura. Este liniște, exact ce trebuie orășanului sătul de oraș, obosit de betoane. Deci dacă vreți din București să ajungeți aici, cam în cât? 3 ore? 3 ore și un pic. Ce e fain că practic acum suntem într-un cătun din Fundata. Aici încă nu s-a construit haotic ca în alte locuri din zonă. Natura a rămas așa cum e ea și vezi, dacă te uiți în jur, uitați în spate acolo, sunt căsuțe încă tradiționale, rămase așa, cu bârne, exact cum trebuie să fie, adică nimic nu e la locul lui, ca să spun așa. Ajungem acolo în aproximativ o jumătate de oră și vă arătăm super locul un loc de cazare extraordinar, o să vedeți. Ne-am abătut puțin de la drum ca să vă arătăm locul de unde se vede cel mai bine panorama munților Bucei și Piatra Craiului. Un loc absolut demențial, de unde poți să vii să faci fotografii, este absolut instagramabil. E un pic de urcat, dar hai. Cred că la final merită. Hai să mergem. Poți să fugi? Nu fugi. Zăpada se topește pentru că e foarte mult soare afară. Și sincer, deja e moale. E dus cei mai buni bocanci pe care i-am luat. Da. Ăsta cam alunecă, Laura. Du-te pe iarbă, dă-o pe iarbă. Mamă, cum se vede! Și trebuie să mai urcăm. Wow! Ce tare! Pentru momente ca acestea merită să cheltui toți banii pe care îi ai, să faci din călătorie o prioritate. Pentru că să ai parte de așa ceva, uite, e efectiv unic. Noi suntem puțin ieșiți din formă, dar o să ne revenim noi. Trebuie să mai urcăm încă puțin ca să vedem chiar. Vrem să vă zicem atât. Paradisul pe pământ există și există chiar la noi în România. Și poate fi numit chiar Fundata. Nu trebuie să călătorești până la capătul lumii ca să te bucuri de paradisul pe pământ.
așa că dacă vreți să veniți la Fundata, să știți că Fundata nu e genul de loc unde să vii doar iarna sau doar vara. E tot timpul anului, pentru că dacă prinzi o zi senină, cum am avut noi noroc astăzi, ia uitați ce peisaj. Adică n-ai cum... Da. Da, e zăpadă și chiar e mai. E zăpadă, e cam moale. Uneori găsiți zăpadă și în luna mai. Și sunt foarte, foarte multe locuri de cazare tare frumoase în zonă. Locul ideal pentru vremurile în care trăim. Exact, izolate. Nu vedem mașini, nu vedem oameni. Scuză-mă, n-am vrut să stau. Chiar n-am vrut să stau. Am ajuns pe culmea dealului, cu mare efort, ați văzut și voi. Vrem să vă arătăm că suntem undeva între munții Piatra Craiului, se văd foarte frumos, vi arătăm în curând, și munții Bucegi. Ia uitați cum se văd. Este cea mai tare priveliște și, mai mult de atât, surpriză, vrem să vă arătăm cea mai tare cazare din zonă. Cea mai tare cazare din România. Mergem să vă arătăm căsuțele de Hobbit. Și am ajuns în cea mai frumoasă cazare nouă din România. Surpriza noastră pentru voi. Haideți să vă arătăm odăi din Plai, căsuțele de Hobbit din Fundata. Cred că au câteva luni de când s-au deschis. Primesc oaspeți. Câte camere sunt, Sebi? Sunt 4 camere. E absolut superb să fii aici, la aceste căsuțe de Hobbit. Sunt 10 turiști care se pot caza aici, adică să știți și puțin info, să vă arătăm și uitați cum arată. Vreau să vă arate Ștefan. Privite de jos, sunt absolut superbe. O să vi le arătăm și înăuntru, o să vedeți ce frumos Mamă, arată. ce faine sunt. Cum ți se pare, Laura? Sunt wow, sunt wow. Pe unde se intră oare? Cred că pe acolo, cred că pe drumul pietruit. Haideți. Hai să mergem. Practic avem 4 căsuțe construite efectiv pe deal, din materiale organice. Materiale de ale locului, practic totul este din zonă, lemnul, piatra. Și vă dăm un pont. Dacă vreți să ajungeți aici, trebuie să rezervați din timp. Pentru că e nebunie, adică toată lumea vrea să se cazeze aici. Nebunie. În general, în locurile wow se epuizează destul de repede și dacă vreți să ajungeți în vară, cred că acum e momentul să rezervați. Odăi din Plai, Fundata. Mamă, cum arată! Da, uite ce mișto! Gemulețele sunt mici rotunde. Ce frumos! Și îmi place la intrare. Ia uite, sunt bârne de lemn. Unde dormim, oare? Uite, e ușa deschisă acolo. Cred că acolo, da. Wow! Cred că nu e ușor să construiești o nebunie de genul ăsta, dar o să vorbim cu Bogdan. O să vorbim cu Bogdan să ne explice exact ce a făcut. Care a avut curajul să facă altceva, să fie diferit. Și uitați ce a ieșit. Uitați ce a ieșit. Aici este partea de restaurant, adică unde puteți veni și mânca. Restaurant, e sigur? Da, restaurant. Din ce pare, uite, masă, bar. Cred că e restaurantul. Intrăm și vedem. Mamă, hai. Mamă, fii atent. Deci cum au săpat efectiv piatra. Au pus piatră cu piatră. Wow. Mai sunt? Mai sunt în România, nu? Da, cred că mai este una pe la Sibiu, din câte știu. Dar nu chiar așa. Nu chiar așa, uite ce așa de mari, așa de faine. Haideți să intrăm. Să vedem cum se vede pe geam. Wow. Merită tot efortul să bați munții, să bați dealurile ca să ajungi într-un loc de poveste ca acesta. Uite-te pe geam, uite-te pe geam să vezi ce fain. Mamă! Ce tare arată! Frumos! Intrăm înăuntru, vorbim și cu Bogdan să ne explice ce nebunie a avut de a făcut aceste căsuțe de Hobbit la Fundata, adică chiar e o nebunie. Da, să faci așa ceva. Care și-a riscat toți banii. Exact. Evident că nimeni n-a avut încredere în el, au zis ce vrei tu să faci aici, ce nebunie vrei să faci. Dar uitați ce a ieșit.
Bogdan! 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 Oare e aici Bogdan? Haideți să să așteaptă căutăm. cu o mâncărică bună, da? Să vedem ce ne-a pregătit. Bogdan, vină încoa. Hai să te prezentăm. Am venit în vizită! Oh, bine ați venit! Salut Bogdan! Sebastian Bună. de la Călător Bună. în Basket. Bogdan, Ce faci? Primești oaspeți. cum sunt? Hai să ne explici ce nebunie ai făcut tu aici, că poate lumea vrea să vadă și să ne explici munca ta. Ce zice lumea din sat? De ce ai făcut? Oh, zice, ce-o fi și cu nebunul ăsta? Dar bine, că au venit domnii din afară care au contrabalansat un pic lucrurile și s-au calmat. Am înțeles. Dar la început, când te-ai apucat tu de treaba asta, ce zicea satul? Satul, ce Gura să zic, satului. Gura satului, că na, știți cum e la țară, sunt foarte mulți cricotași. Dar ce ai avut în cap, sincer, când ai făcut treaba asta? Sincer, Hobby-ul ăsta aici. habar n-am avut ce am avut în cap, că nu m-aș mai apuca încă o dată, sincer, cred că, că știam câtă muncă intră. Muncă și bani, presupun. Și bani, dar muncă enormă. Deci pot să zic că mi-a trecut proiectul ăsta 90% prin mâini, la propriu. Ne arăți ce ai făcut cu mâinile tale? Ai absolut tot ce să vede, practic. Hai să mergem. De la ziduri, de Intrăm la aici? piatră. Hai să intrăm. Știi ce ne-am uimit pe noi când am intrat aici? Mirosul de lemn și cum arată. Deci chiar ne-a impresionat. Nu știu, pare că totul e făcut manual. Mirosul de lemn și mirosul de slăninuță. Da, Eu m-am apucat Sebi, deja. cred că i-a mirosit slănea de pe masă. Sigur că Hai da. să ne spui puțin. Uite, tablourile, tot ce ai făcut tu aici. Da, toate sunt făcute de mâna mea. Hai, explică-ne puțin. Bine, tablourile sunt, le-am găsit prin post, sincer, le-am făcut mai în urmă cu mulți ani. Acum nu mai este capul de așa ceva. Inclusiv tencuioala care e dată așa mai în scherbă, cum îmi place mie să spun, pe perete. Dar uite pietrele astea, sincer, ai numărat? Te-ai chinuit să Nu, pui? le-am mai numărat, că dacă mai număram și pietrele, o luam la... Nu, foarte multe pietre am intrat aici. Păi și le-ai pus mână? Le-ai pus tu una de una? Sigur că dacă nu, că la prieteni sunt mii de pietre în zidurile astea. În spate o adevărată armatură de beton și fier. Nu, trebuie să fie și safe. Și uite, când intri, nu ne atras atenția, șemineul e... Da. Cred că piesa de rezistență. Sigur că și semeneul tot eu l-am făcut, am cumpărat tot ce ține de siguranță, focar, chestii și l-am cosmetizat cum am gândit eu, că ar da bine. Dar de ce te-ai gândit tu la Hobbit? Ești, ți-a plăcut legenda? Ce ți-a plăcut? Hobbit? Hobbit în fundata? Hobbit sau bordeiul românesc? Sincer, eu am vrut să duc către bordeiul românesc, dar dacă a prins mai bine cu Hobbitul, de ce să nu? Absolut superb. Sunt curios cum arată înăuntru. Acum am ajuns la locul de cazare de care tot vă spuneam în vlog. O dai din plai. Hai, Aceasta este cazarea noastră. Aici, căsuțele de Hobbit, aici vom sta 2 nopți. 2 nopți. Și vrem să vă arătăm cum este înăuntru. Practic sunt căsuțe de Hobbit, așa cum vedeați voi prin poveștile lui Tolkien sau prin film, prin Stăpânul Inelelor. Numai că sunt căsuțe de Hobbit reinterpretate cu motive tradiționale românești și arată foarte, foarte bine. Haideți să Noi ne descălțăm, așa facem de ne fiecare dată când descălțăm pentru că ajungem suntem într-un plini loc. de noroi. Și e și un respect pentru locurile astea Exact. frumoase. Hai, intră. Ne descălțăm pentru că Mamă! așa trebuie să faci. Cum arată? Deci arată foarte, foarte tare, sincer. Chiar foarte tare. Cred că n-am mai dormit niciodată într-o căsuță cu piatră pe pereți, cu butuci, cu... E wow. Deci oriunde te uitai, un mic colț Mama, ce fain care e. îți atrage atenția. E foarte, foarte drăguț. Pat. Pat. Foarte tare. E bine, e foarte moale. Suntem într-o căsuță de Hobbit, dar ai senzația că ești într-o pădure. Chiar arată wow. Wow. Sunt curios la noapte cum o să fie. Cred că o să fie bine pentru că știi... Avem și Chiar mă dulap? întrebam, e foarte cald înăuntru, chiar e foarte cald. Cred că e totul făcut manual, nu? Deci totul arată făcut manual de până și dulapul. Are mici imperfecțiuni cu cioturi, mici Să spun și chestii. ție geaca. Nu, e ok. Rămân cu geaca pe mine. Rămâi cu geaca? E ok. Și ce îmi place foarte tare, uite, poate vă arată Ștefan, uite cum arată patul. Cu motive tradiționale românești.
căsuță de hobbit, dar cu motive tradiționale românești. Mamă, ce fain! Inclusiv pernele. Ne-am mai cazat, am mai văzut așa, Laura? Nu, Cu eu nu perne mai țin brodate minte. sau ce? Și uite ce frumos este brodat totul de mână de o fată din sat, din Fundata. E foarte drăguț. Iar aceste motive sunt absolut senzaționale. Adică nimic nu-ți deranjează ochiul, totul e cam de bun gust, așa, nu știu, ne place foarte tare. Mie îmi place foarte tare. Și faptul că, uite, mai sunt crengi unde e sebia acolo. Mai sunt crengi, mai sunt Avem rădăcini crengi de și, copaci. practic, nu știu, e piatră cu piatră. Ca să-ți dea senzația asta de Hobbit House. Dar, ce e mai mișto, o să vă arate Laura. Noi încă n-am apucat să vedem view-ul. De poveste, uite, se vede pădurea foarte frumos. Wow, ce fain! Practic ești într-o vale, între munți, cu priveliște la pădure și sigur nu vă va deranja absolut nimic Până aici. și perdelele sunt tot așa brodate. Iar aici o să ne bem cafeaua dimineața, mâine dimineața. Hai să vă arătăm și baia. Totul este făcut manual. Pietrele sunt puse, uitați câte pietre, manual. Sebi lucrează acum, deci să nu-l deranjăm. Vă Este salut, în vă pat. salut, vă salut. Ca și camera, patul este imens, foarte frumos, din lemn. Dar vreau să vă arăt și baia, care ne-a surprins și baia. De ce? Pentru că este la fel de mare ca și camera, adică nu ne-am așteptat ca într-o căsuță de hobbit să găsești o baie atât de mare. Este la fel din piatră, manual, aici e o zonă de relaxare, deci dacă vreți să faceți duș, să mai stați puțin în baie, puteți să stați pe aceste pietre, este foarte frumos. Și Patul acesta e foarte tare. Mare, încăpător. perfect și să lucrezi, să ai view spre munte. Bine, Laura. Ne mutăm aici? Ce aș vrea eu să-mi fac eu, căsuța mea de hobbit, să am și eu o bucată de pământ aici și aici să stau sincer. Sincer, cam asta simt, că oamenii ăștia cred că sunt foarte norocoși că stau pe aici, în colțul ăsta de rai. Știu că nu e ușor, dar e o mare schimbare față de unde venim noi, din haos. Chiar ne puteți spune în comentarii dacă ar fi să alegeți un loc din România unde să vă mutați mâine. Care ar fi acela? Tu unde te-ai mutat, Laura? Păi sunt atâtea care îmi plac cât... Uite, acum m-aș muta la Fundata, pentru că am ajuns aici și îmi place foarte tare. Și mai ales partea asta de Fundata, Da. care e atâta de chill și neaglomerată și retrasă și... Nu uitați să ne dați subscribe, nu uitați să ne dați subscribe. Da, și să ne scrieți în comentarii unde v-ați muta în România, dacă ați putea, mâine. Acesta a fost vlogul nostru de azi. Nu uitați să dați subscribe, like, clopoțelul. Ca să fiți primii care aflați despre destinațiile în care noi ajungem Noroc! și călătorii inspirate.